Moș Crăciun a reușit să aducă bucurie copiilor din comuna bistrițeană Șanț. 1001 copii au primit de la Moș Crăciun multe dulciuri, iar ei l-au răsplătit cu un program de colinde. Evenimentul s-a încheiat cu un impresionant foc de artificii, pentru unii copii acest lucru fiind o premieră. Peste 1000 de persoane, copii, mame și bunici, nu au ținut cont de frigul de afară și au umplut parcul central din localitatea bistrițeană Șanț pentru a-l aștepta pe Moș Crăciun. Acesta a sosit pentru a 10-a oară consecutiv într-o sanie, făcându-i pe copii să trăiască din plin magia Crăciunului. Spune-mi, ce aștepți? Pe Moș Crăciun. Ce vrei să aducă moșul? Bebe. Bebe, ca spune-mi pe cine aștepți? Pe moșul. Ce vrei să aducă moșul? Dulciuri. Ai fost cu minte, meriți? Da. Aștept pe moșul. Pentru? Cadouri. Au fost cu minți copiii? Au fost copii foarte cu minți. Chiar azi am corectat multe teze și merită toți copiii pe deplin darul de la moș. Deci o să fie un moș darnic, nu? Un moș foarte darnic. Cadourile puse în sacul moșului au fost oferite de către primărie, banii provenind doar din sponsorizări. Moșul pentru cine vine? Pentru toți copiii din comuna Șanț și pentru toți care sunt prezenți în această seară aici. Câte pachete aveți? Peste 1000 de pachete. De unde sunt banii? De la sponsori. Merită copiii, au fost cumiți, ce știți? Dar cum să nu merite? Toți copiii merită un cadou din partea moșului. Iar cei care se ies cu copiii în brațe, copiii care nu sunt la școală... Moșule, cât de darnic ești în anul ăsta? Darnic, darnic, avem de toate. E problemă cu criza? Nu e criza, la noi nu este criza. Pachete. Așa, grăbiuța.